We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the best of our energies and skills. Because that challenge is one that we're willing to accept, one we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others too. Many years ago, the great British explorer George Mallory, who was to die on Mount Everest, was asked why did he want to climb it. He said because it is there. Well, space is there, and we're going to climb it. And the moon and the planets are there, and new hopes for knowledge and peace are there. And therefore, as we set sail, we ask God's blessing on the most hazardous and dangerous and greatest adventure on which man has ever embarked. Thank you. În vara anului 1947, în apropiere de Roswell, New Mexico, a avut loc un eveniment care avea să devină una dintre cele mai mari enigme ale secolului 20. Oficial, a fost vorba despre prăbușirea unui balon meteorologic, însă, pentru mulți adevărul este mult mai complicat. Unii susțin că în acea noapte ceva mult mai misterios a prăbușit acolo, o navă necunoscută, poate chiar de origine extraterestră. Alții cred că nu a fost vorba de un OZN, ci de un dispozitiv militar ultrasecret al SUA, dar există și o teorie care ar putea schimba complet perspectiva asupra evenimentelor. Totul a început în iulie 1947, când un fermier din New Mexico, pe nume Mac Brazel, a descoperit resturi metalice împrăștiate pe o vastă zonă din apropierea fermei sale. Bucățile de material păreau neobișnuite, erau extrem de ușoare, dar imposibil de îndoit sau tăiat. După ce autoritățile au fost alertate, armata a intervenit rapid, recuperând resturile și interzicând accesul publicului în zonă. La scurt timp, pe 8 iulie 1947, forțele aeriene ale SUA au emis un comunicat de presă șocant. Armata a capturat o farfurie zburătoare. Însă, la doar o zi după această declarație, Pentagonul și oficialii militari au retras anunțul, susținând că, de fapt, era doar un balon meteorologic din cadrul proiectului Mogul, un program secret folosit pentru a detecta explozii nucleare sovietice. Această schimbare bruscă a poveștii a ridicat suspiciuni. Martorii oculari au raportat că au văzut nu doar fragmente ciudate, dar și corpurile unor ființe neobișnuite recuperate de armată și transportate în secret la baza aeriană Wright-Patterson. A fost oare Roswell un simplu balon meteorologic sau a fost începutul celei mai mari acoperiri din istorie? Și mai important, de ce ar fi fost guvernul american atât de dornic să ascundă adevărul? Ce au descoperit americanii și sovietici? După incidentul Roswell, armata americană nu doar că a încercat să ascundă ceea ce s-a întâmplat, dar a și început o serie de investigații secrete. În timp ce SUA a încercat să își explice descoperirile, sovieticii erau deja alertați. Agențiile de informații sovietice și-au intensificat operațiunile, suspectând că americanii ar fi obținut tehnologie avansată de origine necunoscută. La scurt timp, au apărut rapoarte că ambele superputeri au detectat semnale neobișnuite venite din spațiu. Aceste semnale nu proveneau nici din SUA, nici din URSS, iar natura lor a rămas un mister. Cum nimeni nu lansase nimic în spațiu până în acel moment, suspiciunile au crescut. Ce sau cine trimitea acele semnale? Era un fenomen natural sau un indiciu al unei inteligențe superioare? Acest moment ar fi putut schimba totul. Dacă într-adevăr ceva necunoscut se afla deja în spațiu, atunci prima superputere care ajungea acolo ar fi avut un avantaj colosal. După Roswell și detectarea semnalelor misterioase, a devenit clar că spațiul cosmic era viitorul competiției dintre marile puteri. SUA și URSS nu doar că se întreceau pentru supremație pe Pământ, ci și în afara lui. Fiecare din cele două superputeri dorea să demonstreze că este liderul absolut al progresului științific și tehnologic. În 1957, sovieticii au trimis primul satelit artificial în spațiu, Sputnik 1, marcând începutul oficial al cursei spațiale. Apoi, în 1961, Uniunea Sovietică a obținut un avantaj semnificativ trimițând primul om în spațiu, Yuri Gagarin. Acest succes a declanșat o reacție puternică din partea SUA, care nu își permitea să rămână în urmă. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Acest anunț a declanșat cea mai mare cursă tehnologică din istorie.
SUA a investit resurse imense în programul Apollo, încercând să ajungă pe lună înaintea sovieticilor. NASA a efectuat misiuni din ce în ce mai complexe, perfecționând tehnologiile necesare pentru a supraviețui în spațiu și pentru a seleniza în siguranță. 10, 9, ignition sequence start, 6. Dar oare cursa pentru lună a fost doar o demonstrație de superioritate tehnologică sau exista și o altă motivație, ascunsă publicului? Unii cred că americanii nu erau interesați doar de gloria internațională, ci voiau să afle dacă într-adevăr cineva sau ceva se afla deja acolo. Pe măsură ce misiunile Apollo se apropiau de succes, au apărut zvonuri și speculații că guvernul american deținea informații secrete despre activități extraterestre. O teorie susține că semnalele detectate după Roswell ar fi avut legătură cu prezența unui obiect sau unei entități pe lună. Aceasta ar fi explicat graba cu care SUA a accelerat programul spațial, încercând să ajungă prima și să dețină controlul asupra oricărei posibile descoperiri. Pe 20 iulie 1969, omenirea a fost martora unui moment istoric, primul pas al omului pe lună. Neil Armstrong a devenit prima ființă umană care a pășit pe alt corp ceresc, rostind cuvintele: un pas mic pentru om, un salt uriaș pentru omenire. Very, very fine grained as you get close to it. It's almost like a powder. Ground mass is very fine. I'm going to step off the limb. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Oh, that looks beautiful from here. Dar chiar dacă succesul misiunii Apollo 11 a fost sărbătorit în întreaga lume, nu toată lumea a fost convinsă. Unii s-au întrebat, dacă SUA a ajuns pe lună atât de repede, de ce nu s-a mai întors în ultimele decenii? A fost misiunea Apollo 11 doar un spectacol politic sau s-a descoperit ceva acolo care i-a împiedicat să continue explorarea? Deși milioane de oameni din întreaga lume au urmărit cu sufletul la gură momentul în care Neil Armstrong a pășit pe lună, nu toată lumea a fost convinsă că acest eveniment a fost real. De-a lungul decadelor, au apărut numeroase teorii conspiraționiste care pun la îndoială autenticitatea misiunii Apollo 11. Dar ce dovezi aduc scepticii și cât de solide sunt argumentele lor? Iată câteva dintre cele mai populare teorii conspiraționiste legate de aselenizare, urmate de răspunsurile oficiale ale NASA. Umbrele și iluminarea. Unele imagini de pe lună arată umbre care nu sunt paralele, ceea ce a condus la speculații că sursa de lumină folosită nu era soarele, ci reflectoarele de studio. Răspunsul NASA a fost așa: iluminarea neuniformă este cauzată de relieful accidentat al lunii și de unghiurile diferite ale suprafeței. În plus, fără atmosferă care să disperseze lumina, umbrele par mai accentuate. Steagul care flutură. În imaginile filmate pe lună, steagul american pare să se miște, deși pe lună nu există atmosferă. Scepticii susțin că acest efect a fost creat artificial într-un platou de filmare. NASA a răspuns acuzațiilor precizând că steagul nu flutură din cauza vântului, ci datorită modului în care a fost confecționat și a mișcării inerțiale cauzate de manipularea astronauților. Lipsa stelelor de pe cer. Cerul din imaginile NASA este complet negru, fără nicio stea vizibilă. Conspiraționiștii argumentează că, într-un studio, adăugarea stelelor ar fi fost dificilă și NASA prefera să le elimine complet. Răspunsul NASA referitor la acest aspect a fost: stelele nu sunt vizibile din cauza setărilor camerei foto, care au fost ajustate pentru a surprinde clar suprafața lunară, extrem de luminoasă în comparație cu cerul. Problema centurilor de radiație Van Allen. Unul dintre cele mai controversate subiecte este cum au reușit astronauții să treacă prin centurile de radiație Van Allen fără să fie afectați fatal de radiații. Răspunsul NASA: astronauții au trecut prin centurile Van Allen într-un timp relativ scurt, minimizând expunerea la radiații. Capsulele Apollo erau echipate cu protecție suficientă pentru a evita dozele tare de radiații. De ce nu a mai ajuns pe lună de atunci? După mai multe misiuni Apollo, programul a fost brusc oprit, iar omenirea nu a mai revenit pe lună. Teoreticienii conspiraționiști susțin că NASA a ascuns adevărul despre ce s-a descoperit acolo. NASA susține că programul Apollo a fost întrerupt din cauza costurilor ridicate și a interesului scăzut al publicului și politicienilor pentru continuarea explorării lunare. În prezent, NASA și alte agenții spațiale plănuiesc noi misiuni spre lună.
După ce am analizat principalele teorii conspiraționiste, este timpul să vedem dovezile care susțin faptul că aselenizarea a fost reală. Dincolo de imagine și filmările NASA, există multiple dovezi fizice și științifice care confirmă că oamenii chiar au ajuns pe lună. NASA a adus pe Pământ aproximativ 382 de kilograme de roci și sol lunar, distribuite pentru analiză în laboratoarele din întreaga lume. Compoziția acestor mostre este diferită de orice rocă terestră, iar structura lor confirmă expunerea la vidul cosmic și la radiațiile solare directe. În cadrul misiunilor Apollo, astronauții au instalat panouri reflectorizante pe suprafața lunară. Acestea sunt folosite și astăzi pentru a măsura cu precizie distanța dintre Pământ și Lună, prin trimiterea unor fascicule laser care să se reflecte înapoi. În ultimele decenii, mai multe sonde spațiale au fotografiat suprafața Lunii, surprizând locurile unde au aselenizat misiunile Apollo. Se pot observa urmele lăsate de astronauți și echipamentele lăsate acolo. Cei care au participat la misiunile Apollo și au pășit pe lună au relatat în detaliu experiențele lor. De-a lungul decadelor, niciun astronaut nu și-a schimbat versiunea sau nu a afirmat că aselenizarea ar fi fost falsificată. Dacă aselenizarea ar fi fost falsificată, ar fi fost nevoie de o acoperire implicând sute de mii de oameni, de la ingineri și tehnicieni până la oficiali guvernamentali. Menținerea unui astfel de secret ar fi fost aproape imposibilă timp de peste 50 de ani. După ce am explorat dovezile care confirmă că aselenizarea a fost reală, rămâne o întrebare și mai mare. Suntem oare singuri în acest univers? De-a lungul timpului, mulți lideri mondiali au speculat despre posibilitatea existenței altor forme de viață inteligentă. Printre aceștia, președintele Ronald Reagan a făcut o remarcă memorabilă, sugerând că omenirea ar putea fi unită în fața unei amenințări din afara Pământului. Acum, haideți să ascultăm cuvintele sale, care continuă să alimenteze dezbateri și întrebări despre locul nostru în cosmos. I couldn't help at one point in my discussions privately with General Secretary Gorbachev, when you stop to think that we're all God's children, wherever we may live in the world, I couldn't help but say to him, just think how easy his task and mine might be in these meetings that we held, if suddenly there was a threat to this world from some other species, from another planet, outside in the universe. We'd forget all the little local differences that we have between our countries, and we would find out once and for all that we really are all human beings here on this earth together. Well, I don't suppose we can wait for some alien race to come down and threaten us, but I think that between us we can bring about that realization.